așteptat de spectatori. Este golul zilei. Trăiască echipa Oțelul Galați, trăiască galeria ei. Ne știe toată lumea, ne știe o țară întreagă. Ne vor lupta cu toți ca niște lei. Când jucăm, ne luptăm, nu cedăm, punctele le câștigăm. Suntem lei, poți să faci tot ce vrei, suntem cei mai grei.